Eu sunt Bercu Ionuț. Astăzi vă vom prezenta o Dacia Logan din anul 2009 cu un motor 1.4 MPI, adică benzină, și cu 57.000 de kilometri la bord. Deci practic ar fi o mașină nouă. Noi o să vă prezentăm astăzi cum arată o mașină cu 57.000 de kilometri la bord, o mașină de buget a românilor. Este foarte cumpărată mai ales în Germania. Nemții o preferă pentru că e foarte fiabil acolo. Așadar, să dăm drumul la treabă. Ianis o să vă prezinte botul mașinii de data aceasta. Ianis, spune-mi, te rog frumos, cum ți se pare Loganul ăsta? La 57.000 de kilometri. Mai puțin uzat. Băi, este o mașină de buget, o mașină care ține cu casa și care se pare cu restul. Deci fii atent, mie personal, mie chiar îmi place Loganul ăsta. Știi de ce? Pentru că e facelift-ul la PH1. Adică acesta este modelul PH2. Asta ce înseamnă? Că PH2-ul are, cum să zic, farul direct, adică fără, știi că celălalt avea linia aceea de aici. Era separat, știi, era separat, exact. De far. Aici vorbim de sticlă clară, care dă mult mai bine decât cealaltă. Grila centrală e cu V-ul specific, unde se conturează deja sigla Dacia, noua siglă Dacia. Da, păi sigla era foarte, da, era, ziceai că e de Dacia Solența. S-a schimbat odată cu modelul ăsta, s-a schimbat și sigla. Chiar dacă este un model simplu, are și grila aceea fagure, acele proiectoare în bară, tot se dă foarte bine, chiar îmi place. Da. Mașina are linie, culoarea o ajută foarte mult, capota este foarte bine, să zic așa, conturată peste faruri. Avem o grilă inferioară fagure care dă foarte bine împreună cu grila de sus. E un fel de Lamborghini Junior. Nu Lamborghini, dar oricum. Păi numai Lamborghini are fagure. Fagure, cred că e o mișcare generalizată. Da, sincer, uite așa îți dai seama de un Logan că nu este chiar așa de full. Adică proiectoarele. Proiectoarele lipsesc, asta înseamnă că dacă nu are proiectoare, nu are nici geamuri electrice pe spate. Și nu mai basic, cumva, e nu? bază. Da, e basic, adică, nu știu, cred că scrie pe ușă. Parcă pe ușa asta scria. Ca și preferență. Nu? Preferență, da. Așa. Deci este cumva de bază, să înțeleg, sau este medie dotarea? E undeva la mediu. Da. Știam că deci Loganul cel mai dotat este acela Prestige, nu, sau laureat, parcă laureat, nu? Laureat, cel puțin la Duster este laureatul care are bot în două culori. Și de aici ne dăm, hai să revenim la Loganul ăsta. Deci dacă era dintre cele dotate avea oglinda vopsită în culoarea mașinii, mânerele la ușă în culoarea mașinii și bandoul. Da. Ce ca și dotare așa, să zic, ce au mai făcut ei schimbări așa la Loganul ăsta a fost cu oglinzile că sunt mult mai mari, la PH1 sunt mult mai înguste, exact ca la Solența. Reglabile electric sau? Asta o să vedem după aia când intrăm înăuntru. Deci nu știu, oricum. Dar nu sunt reglabile manual, dar oricum se dau bine, chiar sunt o formă aerodinamică bună. La 200 la oră îți dai seama că deci nu prinde 200 la oră. Da. Băi, spatele... Lateralul dă bine, chiar dacă este puțin rectangular, adică are cam multe colțuri, este cumva... Încă o problemă la Loganuri. Deci această muchie tot timpul nu există, nu are cum să nu se îndoaie asta. Deci asta... Singur. Nu, se îndoaie, vorbesc serios, pentru că e foarte sensibilă. Adică și dacă împing cu degetul acum, se îndoaie. Păi e o tablă foarte subțire, Ianis. Adică pe bune, tabla la... Uite, dacă și împingi cu degetul, se îndoaie, pentru că e o tablă foarte subțire. E o mașină de... Eu cel puțin la Loganul meu, adică eu asta o aveam îndoită pe aici. Dacă apăsam cu degetul, se îndoia, frate. Am înțeles. Deci, ce să mai... Trebuiau făcute compromisuri. Zici că e făcută din carton, frate, mașina.
compromisul s-a făcut în mod sigur la Dacia, nu vreau să acuz pe nimeni, nu mă interesează marketingul. Dar având în vedere o mașină care a costat... în cazul unui impact, că singurul lucru care este dovedit la mașina asta este că ține cu casa, că are un spațiu, că ți se va vinde la un preț ridicol de mic și că are o gardă la sol de sărit canalizări cu ea. Adică pentru țări bananiere ca la noi. Dar personal, adică având în vedere că mie proprietarul mi-a spus, a dat 2000 de euro pe ea, la 2000 de euro ce mai vrei? Second hand vorbind. Ea când a apărut era undeva la 8000 de euro, cam așa. 8000 de euro, ceea ce e foarte bine. Și e foarte bine. Avem niște cauciucuri pe 15, sunt noi nouțe. Adică Nu știu ce firmă sunt. Astea de astea de cauciucuri. Cred că mai sunt cele originale și a pus proprietar. Sailun. Habar n-am ce firmă e asta. Oricum cauciucurile sunt noi nouțe. Roțile pe 15. Foarte mult. Uite cum uite asta. Da, uite, încă o chestie, diferență între PH1 și PH2. PH1 e îndoit așa, adică nu vine curbat. E un portbagaj simplu. Dar ăsta vine așa, un semi-eleron. Adică exact ca la Chevrolet Aveo, nu? Ăsta se ridică nu, peste... la Chevrolet Aveo există un eleron separat, atașat. Ia să deschidem și noi portbagajul. Da. Ah. Da, uite un portbagaj destul de încăpător. Cred că are peste 400 de litri. Da. Un portbagaj E mult mai mare ca la Chevrolet Aveo. Da, pentru că mic spre mediu este la caroseria la Aveo, pe când aici vorbim de o mașină ceva mai mare, zic eu. Totuși, caroseria mai încăpătoare și în interior și în spate și ca portbagaj care are sigur cu vreo 420-430 de litri. Aha, trebuie să-l tântești mai tare. Ce scrie aici? By Renault. Da. Da, am înțeles. Logan. Bine, Loganul ăsta, ca o chestie așa auxiliară, să mai spunem puțin din istoricul ei, se fabrică în mai multe țări, și la ruși, și la Maroc, și în Argentina, și nu știu era... mai ce, se numește și Nissan. În Nissan, Mexic se numește Nissan, dar nu știu cum. Oricum are o denumire, iar în America de Sud, Rusia și la turci este Renault Logan. Renault Logan. Deci, ca să ai curajul să scrii Renault, înseamnă că este încă o diferență, că pe bara din spate, uite, au aceste, nu știu cum să le spun, ochi de pisică, nu? Oricum, dă mult mai bine. Da. Deci diferența este clară. Diferența este clară față de anteriorul Logan. S-au mai făcut schimbări și așa, nu? Da, sunt. Ușile la fel, estetic. Da, lateralul dă puțin... Dar și la interior e diferență. Da, și bordul e diferit, toate butoanele alea. Bine, a rămas totul pe consola centrală, cum o să vedem. Ia stai să vedem noi aici, în spate. Spațiu... În spate, bă, băiatule. Da. Plastic mult. Ce vrei, la banii ăștia? E normal. Da. La manivelă. Laureatul avea buton. Avea aici. Da. În spațiul central aici aveau niște butoane jos. Bine, trebuia să te apleci așa să poți să deschizi geamul. Oricum, ai spațiu, cam stai, cam microbus, dar ce vrei? La banii ăștia stai foarte sus, da. Dar oricum, eu zic că e confortabil, pe o poziție relativ bună, nu e da. Mai ales că proprietarul a fost la, cum se spune, că am un lapsus momentan. A fost la, zi să-i zic, Ianis, la croitor, a fost la croitor și a făcut oțele astea din piele. Păi croitorul face și piele, eu știu că face în cârpă, dar da, e bine, oricum, costele sunt foarte reușite în două culori, văd. Oricum, de mult, să fiu sincer, busurile astea au un material sintetic. Urcă-te și tu, te rog frumos, să vedem cum... decât la multe firme care îl pun de fabrică și se numește piele. Adevărul, da. Ia urcați, vă rog frumos, domnul Ianis, să vedem cum... Stați confortabil? Eu sunt mulțumit cu toate că stai cam sus. Așa. Vă simțiți protejat. Și interesant ce au luat ei de la Renault și uite, accesul e foarte practic. Da. Stai cu capul nimic, deci intri, ieși, mai ceva. Ia, ușa cum se... Ușa se aude după buget. Da, e o mașină confortabilă pentru că o luat de la Renault. Uite, hai să-ți arăt și motorul 1.4.
Proprietarul a spus că vrea să-i pună și o instalație de GPL, să fim sinceri. De ce? Eu i-am recomandat, vă recomand, da, sincer, eu pe Loganul meu i-am pus o instalație de GPL, m-a costat 2100 de lei. Montaj gratuit. Oh, super. Da, frate. Adică cu 400 de euro rezolvăm. Deci la Dedeman, dacă vreți să vă puneți instalație de GPL, mamă, ce fel. Ce fel, băi, cine ți-a reparat, mă, capota asta, că nu pot să mai deschizi. Proprietari de Logan an de rând, dar nu deschid capotă, eu nu pot să înțeleg. Așa. Bine, a fost o glumă, nu am făcut nicio aluzie. Uite, ăla, Așa. chestia asta de aici mereu se rupe. La mine s-a rupt. Da? Nu, dar vezi, are, Da. nu știu cum să spun, are foarte ascuțit botul, știi, și trebuie să bagi degetul. Am Eu la înțeles. mea i-am pus... Oricum, i-ai resit motorul, văd că e Renault 1.4, motorul de 75 de cai, clasic, Da. foarte durabil. Probleme nu, n-ai ce să ai la... 1.4 a fost chiar unul dintre cele mai endurante. Adevărul e că consumă un pic, adică mai mult? un pic mai deci mult așa. 1.6 e la același consum cu el? Sau cum? Consumă un pic mai puțin, 1.6. 1.6, da. Pentru că Are și putere, știi? putere și... Dar eu zic că pentru oraș e foarte bine 1.4, pentru că n-ai nevoie de depășiri fulminante așa pe oraș. Eu zic că 1.4 e echilibrat, dacă îi pui și o instalație de gaz chiar văd că are loc, se gândeau probabil că o să pun o instalație de gaz și nu au aglomerat prea mult spațiu aici. Da. Chiar mă întreb cum Hai. a reușit să facă... Hai să-i dăm și o cheie să vedem cum se aude. Bineînțeles. Motorul ăsta. 1.4. Așa, hai să-i dăm o cheie să vedem cum se aude. Un motor cu 50 și ceva de mii, cât ai zis că are? 57.000 de kilometri. 57.000 de kilometri. 75 de cai putere. Ia. E în mințile lui, ce să mai. Adică al meu, dacă îl pornim, care are 300.000 de kilometri, Și tot 1.4, nu? tot 1.4, da? Păi vezi? Da, dar are și GPL. Și fără Deci, reparație ai făcut? acum, ca să știți pe viitor, cei care vor să, nu știu, să-și pună GPL-ul pe mașină, dacă vreți să reziste motorul și să nu aveți probleme și așa, și mai ales cu instalația de GPL, că și aia se strică foarte des, dacă mergi cu ea prin oraș cu mașina și o ai pe GPL, nu trebuie să depășești 3.000 de ture. De turație. Da. Dacă ai depășit 3.000 de turații, gata. Vrei să mergi pe autostradă și așa, scoți GPL-ul, îi dai pe benzină și îi dai cât vrei tu. Și să te ții de... Oricum De nu e un schimb. motor de turație ca la Alfa Romeo, să zici, sau la BMW-uri. Băi, să nu zici că știu. mergi Eu când sportiv. Bun. eu mergeam mai agresiv așa prin oraș. Da, merge foarte rotund. Da. Oprește-l, te rog frumos, da? Motorul ăsta pe ce mașini s-a mai pus Ianis? În afară de Daci. Cum? Pe ce mașini s-a mai pus? Motorul s-a pus pe Renault-uri, pe unele Nissan-uri. Cei care sunt în grupul Dacia Renault, mai este Nissan-ul și s-a pus pe un Nissan Note, Renault Symbol, care ne spune și Italia, afară. Da, e un motor foarte reușit, Da. care știm și de pe Clio și de... E un motor clasic. Ce ai, mă, Renault, frate? care a făcut carieră și care în cazul Eu- tău ne-ai eu- spus că a acum- rezistat 300 de Acum, mă scuz că te întrerup. Da. Deci, uite, spuneau, chiar citisem eu undeva un articol că a fost un Logan care a făcut 1.000.000 de kilometri. Și doar schimburi așa, știi? Ulei, filtre, Da. știi? Și cei care, ăștia de la reprezentanța Dacia, i-au dat un Logan gratuit. Vorbesc serios. Nu, într-adevăr, este o mașină. Deci, care 1.000.000 de rezistă kilometri. Și care se întreține foarte ușor. Ambreiajul cât costă la ea? 200 și ceva de lei, nu? 250 de lei. 250 de lei. În Plus- condițiile în care eu la Passatul meu am plătit o groază de bani. Am Da. plătit 500 de euro. Plus manopera care mai e și Tot aia, automat. cred că vreo 200 de lei, nu? 150, cred. Ce mai vrei? Cu 400 de lei ți-ai schimbat ambreiajul, n-ai nicio treabă. Băi, Asta, bascula este cu totul. Aia, nu știu, până într-o... vine cu tot Cu tot. Da, cu totul e. Păi știu, 100 de lei. 50 sau cât e? 80 de lei am dat 80 de eu. lei. 80 de lei. Așa ceva când am avut Dacia. Deci, ce să mai... Mie personal chiar îmi place Dacia. Și îi respect foarte mult pe tipii care au o Dacia și o modifică. Adică, nu știu, eu din punctul meu de vedere, dacă aș avea o Dacia, eu aș pune o suspensie sport, niște jante, cum am făcut și eu cu
cu cealaltă. Și un clip la Dar la putere. aș fi vrut tot o Dacia din asta nouă. Cum e asta, știi? Adică pe H2. Mie îmi place mult mai mult asta. Am înțeles. Poate ne prezint și interiorul puțin să vedem cum. Sigur că da. Haide și la interior. Ia-ni strici tu la volan mai bine. Nu. Că tu ești cu test drive-ul, tată. Dar vreau să vă puneți temperaturile pentru că sunt puțin mai violente, așa că sunt mai sportiv. Iar motorul ăsta chiar mă incită. Așa. Da. Păi la interior, ce să vă arătăm noi? Un interior tipic de Dacia. Casetofonul acesta chiar e foarte bun. Este și cu Bluetooth. Îl găsiți la Altex, 100 și ceva de lei. Și chiar își face treaba de minune. Geamurile electrice. Pe consola centrală, da? Da? Consola centrală, geamuri electrice, închiderea centralizată pe buton. Asta este încălzirea pentru lunetă. Așa. Aerul condiționat care este pe aici pe undeva, o să-l descoperim mai în curând. Așa. Încă o problemă la schimbătorul de viteze. Ăsta se rupe sau se, cum să spun, se uzează. Se uzează. Da, și trebuie schimbat. În schimb, da, e foarte nostru, ieftin, adică da. se poate, nu știu cât costă. 70 de lei. 70 de lei. 70 de lei, bă, băiatul. Așa. Bun, eu zic că poziția la volan, în primul rând, îmi place forma bordului foarte mult și mânerele astea, totul, în afara faptului că e plastic dur pe aici, pe oriunde te pui mâna este plastic dur care nu e foarte bun la impact, adică te poți lovi foarte urât în caz de accident, Doamne ferește. Așa o calitate a fabricației destul de bună, zic eu, medie spre bună. Da. Ce să zic, e practică, e simplă, e cu un tablou foarte lizibil, e ușor de urmărit. Încă o chestie, ia stai să punem contactul. Da? Uite, de obicei, Loganurile care sunt mai dotate și așa, Da? aici au un buton și adică e Computer de bord? pentru computer de bord. Ah, da. Și îți indică consumul, Exact. range-ul, știi? Cam cum e în partea asta la altă de asta. Aici când te enervezi și te așa, bam, faci aici. Stop, ca să Știi? Adică e la îndemână, ca la români, știi? Dacă te-ai enervat, exact, unul, dar nu i-ai era dat un claxon. mai bine după... Ca și cum ai da un capac, știi? Dai un capac și dai claxon. Da, așa un claxon ca în 1960 mi se pare stupid, adică în anii Nu știu, mie mi se pare mult mai practic. Nu acolo. e adevărat. Toate mașinile, Personal, chiar și mașinile care se fac la kilogram în China, băi, uite, au aici băi, tendința nu mai fiecare apăsa este că sare airbag în față, că ăsta e foarte sensibil. foarte sensibil la critici, nu? Da. Am înțeles. Uite, avem și o lumină aici, s-au gândit da. și la noi, mă, să ne vedem. Numai dumneavoastră aveți în Da. calitate de pasager, noi care suntem cu muncă, cu condusul, cu asta nu ne permitem așa ceva. Iarăși, faptul că e de bază se vede pentru că Ca la astea nu Chevrolet sunt Aveo. vopsite, sunt negre, prizele de aer. Ce să zic, e o mașină extra de Da, păi asta ca și cum trebuiau să fie de culoarea asta, normal. Da, Când exact. Deci modelele care sunt mai dotate da, au o culoare diferită. aveau marginea asta sau tot integral vopsit în culoarea bordului, griul ăsta sau argintiu, în cazul altor modele. Ce să zic, geamurile electrice pe față care le-ai prezentat pe consola centrală. Uite, ai văzut că acolo la tine Așa. era un locaș. Normal aici, pe ușă Da, trebuia să fie. Trebuia să fie, tot Adică aici trebuiau să fie geamurile electrice. Să înțeleg că la Renault-urile Logan de care se fabrică în Turcia și în Rusia sau unde se mai fabrică, plus în America Latină, să înțeleg că aici avem geamurile electrice pe ușă, nu? Da. Iar nu, e foarte curios faptul că s-au gândit cum erau Mercedes-urile din 80. Mercedes-urile în 1980-90 aveau comenzile de geamuri chiar lângă schimbător aici. Și nu era mult mai practic? Depinde, o chestie de gust și de... Nu considerat. Tendința fiecăruia este să ducă, dacă este spre geam, e cum ar fi geamul de acasă, termopanul, să deschidă de lângă pat. Adică cum ar fi să deschizi de lângă pat, că e mai practic decât să te duci la geam. Da, e o comparație bună, ce Nu să știu, zic. dar mi se pare cam o chestiune Uite, ieftină. s-au gândit Adică ei s-au gândit ce să mai tragem cabluri până în ușă, pentru că e mai bine să le avem aici adunate, știi? Așa e, da, las, la îndemână aici. Păi, da, bineînțeles. Uite, încă o chestie.
Da? Aici înăuntru Se arde e un bec, da, e Da. un bec ca și Care să cum iese. ai avea la stop, să zic, ca la poziție, nu știu cum să E spun. un LED Și sau se- nu e un nu e LED? LED, nu e bec. E bec cu filament? Da. Ah, Și ăsta se arde, îi mai dai câte un pumn ca să-și revină. Păi dacă... așa am avut și eu până trebuia să mă uit cu lanterna. Dar eu nu înțeleg o chestie, stai așa un pic. Deci Da. vezi că sunt două chestii aici, da? Deci ăsta e pentru așa să pornim aerul, dar eu ăsta nu înțeleg. Nu, cum, butonul asta îl înțelegi foarte bine. Este care direcționezi pentru recirculare. Adică în cazul în care ai în față o mașină o basculantă care dă cu fum Da? și te sufoci și ești Da. în trafic, ai dat pe recirculare sau când e foarte Și strict, ca cum și a fost zilele astea aici, Trage aerul din tragi mașină? aerul din cabină Da. și încălzește mai repede sau nu iei fumul de afară. E perfect, Și așa, perfect. e perfect. Și uite, Da. ai dat aici, dar nu Aha. e bine, că nu te doare capul dacă ea nu mai aer din cabină. Aha. E bine, recircularea e gândită așa, cu buton dublu, unul suprapus peste celălalt. Aici locuri de pahare pentru mici, o Da. brichetă, Îmi un place. pachet de țigări. Și aici pentru mărunt. Da. Avem Ce și să un stea loc. măruntul aici? Că Da, aici avem o fuge măruntul de aici. scrumieră, Ianis. așa, stil borcan, cum pun ei la Renault-uri și la... Așa. Oricum, e foarte practic. Mașina, Nu știu, cred că eu ești de acord mă cu simt, mine. zici că stau acum în Comenzile microbuz. la... Mm. Nu, mie îmi place, nu știu, întotdeauna am fost adeptul unei poziții la volan mai sus. Mie mi-a plăcut. Încă un lucru care nu mai îmi place e faptul că volanul nu e reglabil. Adică nu e stai, e o reglabil. poziție fixă, da. Da, e o poziție fixă, reglezi doar scaunul care are Ce să le reglezi? În Nu, față nu. și în spate. atât. Celălalt, uite, de exemplu, la cele mai dotate, La alea mai dotate, da. iau încă un mâner în stânga care Să-l mai are- ridici, să-l mai cobori. îl ridici, îl cobori într-un sistem mai arhaic, adică nu e cu clapetă care urci și cobori, este pur și simplu Tragi ca la... tragi și te ghidezi, după care îl blochezi. Dacă tragi prea tare, dai cu capul în plafon. Nu că e sus plafonul, că ei s-au gândit la toate, știi? Pur și simplu asta Hai e foarte interesant. să-i dăm și un test, nu? Îi Drive. dăm un test până Da? nu... Așa, hai să vedem. Deci e o mașină foarte confortabilă și ușor de condus. Asta era o calitate. Suspensia și ușurința în conducere era totdeauna o calitate a Daciilor, chiar și de la 1310. Oglinzile sunt reglabile manual la modelul ăsta, dar e foarte, foarte comod totuși la îndemână. Da? Hai să vedem, să facem un test. Așa. Da, se conduce foarte ușor. E puțin Merge curios. bine, nu? Ambreiajul cum mine- ți se pare? Ambreiajul... Puțin Tu știi că la Loganuri ambreiajul e mult mai sus față de celelalte mașini. Da, știu nu de știu, ce. și mie mi se pare sus. Știi? Eu, inițial am avut impresia că am băgat a treia, de nu plec. Uite, eu am un prieten la fel. El are Și un Logan. foarte strâns schimbător, adică are niște curse nu neapărat lungi, dar greoaie, adică te duci cu o anumită forță, nu Uite, merge că foarte asta vreau să lejer. spun. Că venise vorba de schimbatul vitezelor. Da. Eu am un prieten la fel, are un Logan și el când schimbă vitezele din a întâia bagă într-a treia și din a treia bagă într-a cincea. Pentru că sunt rapoartele foarte... Așa am vrut eu să-mi Foarte scurte, cumpăr, știi? Și- un Duster și mi s-a spus că schimbi foarte des, adică are Da, foarte da. scurte, e o cutie probabil făcută pentru macadam, pentru teren accidentat, scurtă și de asta, uite, ai văzut când am trecut peste denivelări, peste aceste bumperuri, e foarte plăcut, adică Oricum suspensia e mai diferită Uite. față de celălalt rezistă Logan, foarte bine și nu? Și mie mi se pare că e mai înaltă. Mai înaltă un pic, nu? Și asta. Mie personal îmi place, nu la toată lumea place, că e o mașină înaltă și condițiile de drum din România chiar recomandă așa ceva, să fie o mașină mai înaltă, ca să... Sunt foarte multe denivelări, cum știe toată lumea și are o cursă a suspensiei mai lungă, zic eu. Da. Dacă vrei să încerci și tu, să faci o tură, eu zic că e foarte... Mi-am dat seama cam Sincer, ce poate. eu mi-am dat seama despre ce e vorba. Eu mai mult de ce am vrut să... M-am pus foarte mult semnul exclamării pe faptul că are 57.000 de kilometri. Da, și asta putem vedea aici. Deci 57.000 de kilometri. Verificabil, fiind o mașină înmatriculată și cumpărată din România, totul e verificat prin ITP-uri. Pe site-ul RAR poți să vezi toate datele astea de la ultimul ITP și în general datele despre mașină.
Eu zic că e o mașină foarte bună, foarte echilibrată, are airbag-uri frontale, nu are airbag-uri laterale, dar asta totuși oferă Da. siguranță. În două vorbe, este o mașină bună de nota 8-9, chiar aș zice eu, comparat buget, durabilitate, consum, ușurință în... Cât ți-a plăcut așa mașinuța asta? Sincer, este o mașină plăcută, ți-am mai spus, ușor de întreținut. Dacă mai ai și o instalație de gaz, deja E vorbim parfum, de e economie. Oricum nu cred. rezistență. Oricum Că eu nu pe orice motor. personal, deci pe mașina asta se merită să pui GPL. Da. Dar pentru că e un motor care știi că Da. rezistă. Exact. Dar dacă ții o altă mașină pe benzină și să zic că ai vrea să pui instalația de GPL-ul, nu rentează pentru că una la mână, strici și motorul și n-ar fi o mare diferență. Adică cât e benzina acum? E 6,50 lei, nu? 6,50, iar gazul e 3,84. Da. Pentru 2,50 lei. Dacă ai vrea pentru o mașină mai pretențioasă, dar nu rentează. Pentru asta rentează. Pentru asta chiar rentează. Da, rentează Pentru chiar că foarte mult pentru că e o mașină de uz zilnic, adică da, nu e un Jeep care ți-ai luat un Jeep mare american pe benzină și îl scoți o dată pe săptămână. să ai liniștit că sunt foarte mulți. Da, dar și acolo trebuie să pui un gaz ca să fie treaba. Adică mulți să au poți mașini să spui. puternice, nu pot să Bine, nu dau să nume ții și Porsche așa. cu gaz. Sunt la noi în Constanța foarte mulți care Bine. au aruncă cheia directore. Așa. Eu o să testez mașina acum Deci când ce plecăm. notă îi dai la mașina asta tu? Din punctul meu de vedere merită nota 9,5. Te-ai aruncat pe mult, eu zic că îi dau cu evidență 8. Îi dau 9,5 pentru faptul că e foarte ușor de întreținut. Dar ca și siguranță și așa, Nu, sub 5. nu, absolut. Deci, Asta e cutie de chibrit. În cap nu am luat. Dacă tu te urci acum pe bicicletă, Ianis, îți dau bicicleta și te duci de acolo și prinzi viteză și te bagi cu ea în botul mașinii, o faci praf. Îi dai daună totală. Așa se face praf și un Mercedes, dar se face praf numai botul mașinii și tu supraviețuiești. Aici e negociabil dacă nu supraviețuiești. Păi dacă nimerești un Mercedes care are o siglă aici pe capotă, știi ce au spus ăștia, nu? Despre Mercedes-uri cu sigla pe capotă. Că acum mai nu ai văzut ce s-a întâmplat, nu? Nu-s de acord cu sigla pe capotă. De ce crezi că au scos sigla după capotă? Pentru că erau bicicliști ca tine care vroiau să se... Păi, ai înțeles? Și au fost foarte mulți răniți, adică îți dai seama. Da. Băi, noi nu o să mai lungim atâta pentru că, vă dați seama, este un Logan. Cam asta a fost de prezentat. Noi mai mult am prezentat această mașină pentru faptul că avea 57.000 de kilometri. Atât. Și pentru că e o mașină... Și pentru că e o mașina românului și mașina neamțului. Mai nou. Mașina neamțului cred că e mai mult și Logan Sandero. Hai mă, că dacă te duci în Germania acum, numai Loganuri vezi. Mai ales Sandero. Sunt foarte multe Sandero, lor le plac mai mult pentru că sunt practice de parcat prin oraș. Eu dacă mi-aș cumpăra un Logan, și bineînțeles Duster. Duster-ul, da. Și Duster-ul e mișto. Cu așteptare, deja e comandat acum și îl trăiei în 4 luni. Dar noi o să vrem să punem mâna pe o Dacia Jogger. Doar ce a apărut acum, 2022. Cu 7 locuri și că o motorizare de 1000 cm3, 100 de Pare putere. submotorizată. Oricum, cred că prezentarea a fost aici a fost prezentarea. Concludentă. El a fost Ianis, eu am fost Ionuț. Gata, ne-am retras. Numai bine. Hai, Ianis. Iar avem treabă. Iar avem treabă. Să mergem să luăm un sac de carton. Ca să nu mai stă cățărată de cură. Până un sac de Băi, da. wow. Băi, vezi,